Pădurea din Parcul Crâng a intrat de curând în patrimoniul primăriei municipiului Buzău, însă conducerea Palatului Comunal are încă motive de nemulțumire. Primarul Constantin Toma a adus în atenția Comisiei pentru Agricultură din Camera Deputaților, întrunită într-o ședință la Buzău, anumite probleme de ordin legal. Și reușim prin legea asta 220 să preluăm Crângul, dar ce se întâmplă dacă aceste norme metodologice nu s-au vorbit niciodată? Pentru că în stilul pur românesc durează o mulțime și chestia asta. Dacă se dă o lege, de ce nu se aplică așa cum este? De ce mai trebuie normă metodologică să mai așteptăm nu știu cât până să va trezi cineva ca să dea și lege până din ministru sau ce se va întâmpla? Deputatul Dănuț Păle, vicepreședintele Comisiei pentru Agricultură din Camera Deputaților, a promis că se va implica în rezolvarea tuturor aspectelor ce țin de legea prin care pădurea Crângului a trecut în proprietatea municipalității. Primul amendament și prima interpelare, de fapt, o să fac cu acele norme pentru pădurea Parc, pădurea Crâng, care pentru mine a fost un lucru extraordinar că s-a întâmplat și aș vrea să vă spun pe această cale că nu se va întâmpla nimic destructiv în pădurea Crâng, va fi ceva extraordinar, pentru că dacă o să aveți ocazia și o să mergeți la Berlin, o să vedeți că în Berlin sunt 250 de hectare de pădure Parc. Pădurea Crâng a intrat în proprietatea orașului de la Direcția Silvică la sfârșitul lunii trecute, printr-o lege promulgată de președintele României. Primarul Constantin Toma promite că va transforma Crângul în cel mai mare parc din țară, prin proiecte ce urmează a fi discutate în perioada imediat următoare.